Aliska! Știi ce am adus? Aliska! Și eu am adus aparatul, dar e mașină. Am adus și aparatul și baterii. Lasă. Dă-mi ceva să dau. Hai, dau. Hai, uite aici, hai că nu s-o gândit. Hai, mamă. Uite, vezi? Ioana, Da. hai să lăsăm un pic în pace, să ignorăm. Hai, Duduba, hai! Hai, joacă! Hai să ne jucăm, hai! Hai la joacă, hai! Hai la joacă, hai! Cine-i frumos? Mă, cât e mică, cât jene sunt ta. Ce figură! Uite ce mică figură ta! Da. Bravo, uite cum stai cu mândria. Celia. Da. Sufletel mici cu minte, da, mami, da. Uite-mă, dar nu pot să iei ca tine, frumos. Da. Uite, mia. Nic! Vezi că nu face nimic. Nu mai trebuie să fii speriat. Iau unul pe spate care mă călărește. Să încerc să îl atrag și pe alt oțelă la joacă. Băiatul e un pic mai timiduț. Dar trebuie să mă duc mai finuț cu el, așa, știi? Hai, Lasă-l în pace dacă nu vrea. dar e frică și de ăștia, că tot vin aici și să bagă, știi? Cine iubire? Hai că nu face nimeni nimic, Ana, nu te ascund. Ioana, dă-i pace.